În fiecare zi este oportunitatea de a învăța ceva nou și de a crește. Fii entuziasmat de ceea ce poți realiza astăzi. Zâmbește, pentru că viața este prea scurtă pentru a fi trist. Concentrează-te pe soluții, nu pe probleme. Acceptă provocările cu încredere și hotărâre. Viața este despre a face pași mici în direcția corectă, nu despre a face salturi mari. Fii o sursă de lumină și de inspirație pentru cei din jurul tău. Nu aștepta ca condițiile să fie perfecte. Începe acolo unde ești și folosește ce ai. Învață să apreciezi fiecare moment, pentru că fiecare zi este o binecuvântare. Eșecul este doar oportunitatea de a începe din nou, mai înțelept. Ceea ce gândești, devii, ceea ce simți, atragi, ceea ce îți imaginezi, creezi. Explorează-ți limitele și apoi depășește-le. Fii o voce de încurajare pentru tine însuți în momentele grele. Nu renunța la visele tale doar pentru că sunt dificile de atins. Visează mai mare. Cel mai bun mod de a prezice viitorul este de a-l crea. Fii dispus să renunți la ceea ce ești pentru ceea ce ai putea deveni. Viața este ca o bicicletă. Ca să menții echilibrul, trebuie să te miști înainte. Fii curios, explorează și descoperă lucruri noi în fiecare zi. Întotdeauna există o altă oportunitate, altă idee, altă zi. Nu dispera. Răbdarea este cheia răspunsului la multe întrebări nerezolvate. Fii deschis la schimbare, pentru că uneori schimbarea este exact ceea ce ai nevoie. Nu-ți subestima niciodată puterea de a influența pe cineva cu un simplu act de bunătate. Cel mai mare rău pe care ți-l poți face este să te îndoiești de tine însuți. Viața este un dans între ce controlezi și ce lași să fie. Dacă vrei să ajungi undeva pe care nu ai mai fost, trebuie să faci ceva ce nu ai mai făcut. Când nimic nu merge, mergi înainte. Oportunitățile nu bat mereu la ușa ta. Uneori trebuie să le cauți. Fă din fiecare zi o oportunitate de a îmbunătăți lumea din jurul tău. Lasă-ți curajul să fie mai puternic decât îndoielile tale. Fii sclipirea pe care o vrei în lume. Cele mai frumoase povești de succes au început cu oameni care nu s-au lăsat convinși de eșecuri. Fă ce iubești și vei trăi fiecare zi cu o pasiune absolută. Să înveți înseamnă să fii liber pentru tot restul vieții tale. Fii recunoscător pentru ziua de azi. Ea este un dar. Nu aștepta să fii perfect. Fii pur și simplu remarcabil. Cea mai mare aventură este să fii cine ești cu adevărat. Niciodată nu este prea târziu să începi să fii ceea ce ai putea fi. Cei mai buni lideri nu sunt cei care conduc, ci cei care inspiră. Fericirea este găsită atunci când îți acceptă trecutul, trăiești prezentul și creezi viitorul. Viața îți oferă întotdeauna o a doua șansă. Ea se numește mâine. Fii răbdător cu tine însuți. Toate lucrurile minunate durează timp. Viața este despre a rămâne calm și adevărat în fața unor provocări imense. Cunoașterea este putere, dar entuziasmul trage de el. Cea mai bună modalitate de a prezice viitorul este de a-l crea singur. Nu contează cât de greu este drumul, vei ajunge unde trebuie să ajungi. Adevărata viață adevărată se întâmplă atunci când începi să îți urmărești visele. Toate lucrurile sunt posibile pentru cei care cred. Fii mereu recunoscător pentru ceea ce ai, pentru că unii oameni visează să aibă ceea ce ai tu acum. Viața este despre a trăi în fiecare clipă și a aprecia fiecare respirație. Fii sursa propriei tale inspirații. Întotdeauna poți face mai mult decât crezi că poți. Drumul către succes este întotdeauna în construcție. Începe de unde ești, folosește ce ai, fă ce poți. Succesul este suma micilor eforturi repetate zi de zi. Adevărata putere vine din interior. Atitudinea este totul. Crede în tine și vei fi pe jumătate acolo. Succesul vine la cei care sunt ocupați căutându-l. Nu lăsa umbrele trecutului să umbrească lumina viitorului tău. Mâine este o altă zi. Poți schimba direcția vântului, dar poți ajusta velele pentru a ajunge la destinație. Totul este posibil pentru cel care are curajul să încerce. Fă-ți propriul tău noroc. Succesul nu este destinat doar celor care sunt talentați, ci celor care lucrează din greu. Viața nu este despre a găsi pe sine, este despre a crea pe sine. O viață întreagă poate fi schimbată de o decizie. O zi fără râs este o zi pierdută. Când ești pe punctul de a renunța, gândește-te de ce ai început. Totul începe cu o viziune de a face ceva mare.
Succesul nu este doar despre ceea ce obții, ci despre ceea ce devii pe drum. Dacă vrei să ajungi acolo, fii dispus să mergi singur. Fii sclipirea pe care vrei să o vezi în lume. În fiecare greșeală se află o lecție valoroasă. Fii un războinic, nu o victimă a circumstanțelor. Obstacolele sunt doar oportunități de a-ți arăta puterea interioară. Concentrează-te pe soluții, nu pe probleme. Fii recunoscător pentru tot ce ai, dar caută întotdeauna mai mult. Nu aștepta condițiile perfecte. Creează-le. Înfruntă-ți fricile și vei descoperi că ele sunt mai puțin înfricoșătoare decât le-ai imaginat. Viața nu este despre supraviețuire, ci despre trăire din plin.